Bună ziua, bine ați venit la conferința noastră de presă politică. Ca urmare a unor evenimente ce s-au întâmplat în acest weekend și care au făcut în conjurul, să spunem, al lumii politice românești, întâlnirea Partidului Național Liberal a Biroului Politic Național, care a avut loc în weekend și unde liberalii au decis ca la toate cele 4 alegeri să meargă în separat, pe liste separate și nu în coaliție sau sub alte forme de parteneriat cu alte partide politice. Este o decizie pe care noi o salutăm și pe care ne-am dorit-o de foarte mult timp. Au participat la Biroul Politic Național colegii noștri George Șișcu și cu Alexandru Filip, care o să vă detalieze despre ceea ce s-a discutat acolo și despre hotărârile ce au fost luate. Te rog, George. Da, mulțumesc, vă spun și eu, bine ați venit. Cu ocazia asta prezentăm și pe nou coleg al nostru. El a fost împreună cu Ștefan la acțiunea aceea cu MD-ul și probabil v-ați dat seama. Și am profitat de ocazie și fiind la început de carieră politică în PNL, am zis să facem o deplasare împreună la Biroul Național, care a avut loc la Sinaia, și unde, așa cum spunea domnul președinte Ilie Ștefan, s-a stabilit, s-a hotărât ca Partidul Național Liberal să meargă la alegerile din 2024 pe liste proprii. Bineînțeles că, așa cum știți și dumneavoastră, trebuie să vă spun că au fost discuții de-a lungul timpului, de când suntem în această alianță cu PSD și dacă ar fi fost posibil, dar dacă ar fi fost benefic să mergem împreună cu ei pe liste comune, dacă nu la toate alegerile, la unele dintre ele. Hotărârea a fost clară, în unanimitate luată, prin vot de către membrii Biroului Național, să mergem pe liste separate și, dacă este posibil, după alegeri, în funcție de rezultate, să facem din nou alianță cu PSD pentru a continua guvernarea. În alte ordine de idei, vreau să vă spun că pe agenda Biroului Politic Național a fost și o dare de seama a miniștrilor PNL, care ne-au explicat în mare problemele cu care se confruntă și pe care încearcă să le rezolve ministerele pe care le conduc și discuții diverse pe funcționarea partidului și ce măsuri probabil vor fi luate în vederea campaniilor care urmează. Spun probabil pentru că urmează și săptămâna aceasta și până la sfârșitul anului trebuie să spunem cumva, să anunțăm candidații noștri la primăriile municipiului de județ și la consiliile județene și unde este posibil la primăriile de orașe și comune. N-aș vrea să monopolizez eu discuția, am să-i dau totuși cuvântul prima dată lui Alex, pentru că să continue ideea, după care domnul președinte. Vreau să vă spun că Alex este noul nostru coleg, care a fost votat în Biroul Politic Județean săptămâna trecută. Are și funcția de vicepreședinte, face parte de unul dintre cei 8 vicepreședinți, se ocupă cu responsabilități și atribuții pentru comunicare și pentru dezvoltare în turism, domeniul lui de activitate în care este specializat. De asemenea, Alexandru Filip a declarat și public apartenența la Partidul Național Liberal în prima ședință pe care am avut-o cu reprezentanții Horeca pentru a fi o transparență deplină față de
cei cu care vrem să colaborăm în viitoarea organizație pentru management a turismului. Te rog, Alex. Bună ziua tuturor! Mă simt cât se poate de onorat să mă aflu în fața dumneavoastră și aș vrea să încep printr-o serie de mulțumiri. Mulțumesc Ștefan, mulțumesc George, mulțumesc Michael pentru toată încrederea, pentru toată aprecierea și pentru toată deschiderea de care ați dat dovadă în ultimele săptămâni. Mă aflu aici în fața dumneavoastră și alături de ei, mai ales datorită lor. De asemenea, aș vrea să le mulțumesc colegilor din filiala municipală, dar și membrilor din biroul politic județean, care m-au primit cu foarte multă căldură și care m-au votat, într-adevăr, în unanimitate ca vicepreședinte de filială județeană. Acum, dați-mi voie să vă zic câteva cuvinte despre mine, ce mă aduce din nou în fața dumneavoastră. Am 35 de ani, provin din Piatra Neamț. Am urmat facultatea de geografie din cadrul Universității București, licență și master în turism, unde am avut norocul să o întâlnesc pe Alina, așa cum obișnuiesc să o descriu, o frumoasă lipoveancă din Sarichioi. Din 2017 sunt deja 6 ani de când locuim la Tulcea. În 2018 ne-am căsătorit, iar astăzi suntem fericiții părinți a 2 copii foarte mici, 2 băieți, foarte năzdrăvani de altfel. Din punct de vedere profesional, sunt antreprenor de 10 ani în turism și marketing și menționez doar Casa Filip din Sarichioi ca proiect de referință în Dobrogea. E mai mult decât o afacere, e proiectul nostru de suflet. Și, într-adevăr, din dorința de a da din nou ceva înapoi orașului meu natal, am acceptat provocarea domnului primar Andrei Carabelea de la Piatra Neamț. Se întâmplă asta chiar în urmă cu un an, de a prelua și a coordona OMD-ul de acolo. Și mai nou, după cum știți, și am discutat recent despre asta, am acceptat provocarea domnului primar Ștefan Ilie de a crea împreună un nou OMD la Tulcea cu scopul de a dezvolta turismul tulcean. Cam atât despre mine. Mi se pare just, corect și de bun simț să-mi justific și această poziție politică, pentru că este un pas nou, este un pas asumat pe care l-am făcut. Și ce vă pot spune este că în toți anii ăștia de antreprenoriat am învățat că dacă ai o idee bună de afaceri, îți poți influența în primul rând viața ție, poți influența viața familiei tale, poți influența viața angajaților tăi și viața familiilor angajaților. În schimb, această propagare se cam oprește aici. În schimb, o societate se poate schimba într-adevăr în profunzime prin politică. Știți deja, cochetez de mult cu această idee. Știu că e un termen care creează diverse stări, diverse reacții justificate sau nejustificate, însă ăsta este adevărul. O societate se poate schimba în profunzime prin politică. Și atunci, noi ca oameni, ca români, avem practic 2 opțiuni, nu? Să fim spectatori sau să fim participanți. Eu niciodată nu am vrut să fiu un simplu spectator și din nou vreau să cred că am tot arătat-o în ultimii ani. E ușor să fii microbist, să stai pe o canapea în fața televizorului și să critici fotbaliștii care alergă pe teren. E mai greu să fii fotbalist. Noi nu știm ce eforturi presupune, ce sacrificii, dacă ai acel fotbalist să fie pe acel teren și să bagi mingea aia în poartă. Ei bine, nu am ales să fiu un spectator, am ales să fiu un participant. Cât despre înscrierea în PNL, și acest pas a devenit din ce în ce mai previzibil, din ce în ce mai evident în ultimele luni, dar, încă o dată, am spus-o și alte dăți. Cred că cea mai bună formă de a guverna o țară este printr-o democrație liberală. Astăzi, cred și mai tare lucrul ăsta când văd ce se întâmplă în jurul țării noastre. Și mă refer la autoritarism, mă refer la dictatură, dar mă uit ce se întâmplă inclusiv în vestul Europei, unde sunt tot felul de tensiuni. De asta cred, și asta le spun tuturor, că eu mă consider norocos că trăiesc în România, că am ocazia să-mi cresc copiii aici. Ca valori liberale, evident, antreprenoriatul este o doctrină, este o profesie cât se poate de liberală. Cred în libertatea indivizilor, cred în libertatea justiției, a presei libere, cred în libertatea de asociere, cred mai mult decât orice în familie. Și familia este o valoare cât se poate de liberală. Nu are sens să mai amintesc familia de care sunt foarte, foarte mândru.
Transparența, meritocrația și dialogul sunt alte valori liberale pe care le-am demonstrat în ultimii ani prin tot ceea ce am făcut. Bun, din poziția mea de vicepreședinte la Tulcea, îmi doresc și îmi propun, alături de colegii mei aflați la masă, să fiu reprezentantul celor ca mine, a oamenilor tineri, a oamenilor întreprinzători, a celor care vor să aibă inițiativă, să facă ceva cu viața mea. În mine, cu siguranță, vor găsi un sprijin. Îmi doresc să contribui cu expertiza pe care o am pe turism și aici mă refer la colegii din județ care au potențial sau au activitate turistică și, evident, de atribuții pe comunicare, pentru că îmi doresc să reușim ca filială județeană să încercăm să creionăm deja o strategie de comunicare integrată pe toate direcțiile posibile. Închei încă o dată mulțumindu-le colegilor mei pentru această oportunitate. Chiar mă simt cât se poate de privilegiat să mă aflu în fața dumneavoastră. Îi mulțumesc domnului Ștefan pentru delegarea în biroul politic național, pentru că a fost o oportunitate pentru mine să întâlnesc oameni noi, să mă revăd cu niște oameni pe care îi cunosc, oameni din generația mea și mă refer aici la Sebastian Burduja, la Mircea Fechet, ministrul mediului, la Mara Mareș, la Ionel Bogdan, președintele Consiliului Județean de la Maramureș, dar și oamenii, cu ștate mai vechi, domnul secretar Bode, domnul prim vicepreședinte Mătrean. Și aici vreau să-i mulțumesc și lui George că a avut acest sentiment parental pe care mi l-a însuflat în cele 2 zile. Efectiv, m-am simțit acolo ca tată și fiu și am văzut cât de apreciat este la nivel de conducere centrală. Poate mai mare. Măi, iartă-mă, ca pe, dacă zic unchi, tot aia, nu? Da, nu. Aș minți să zic asta, pentru că am reținut un lucru pe care mi l-ai spus, George, că ești în familia liberalilor, ceea ce te face un liberal în adevăratul sens al cuvântului din 1996. Da? Și dacă ții minte, eu ți-am spus ție, tu ai început politica când eu am început școala. Da. Da? Deci cam despre asta e vorba. Da, și îi mulțumesc pentru această grijă pe care mi-a purtat-o acolo, pentru toți oamenii pe care mi-ai prezentat. Chiar a fost o oportunitate și un privilegiu. Închei aici, făcând un apel către tulceni. Mi-ar plăcea ca cât mai mulți oameni măcar să încerce, măcar să dea o șansă să se implice. Politic, în administrație, mai mult, mai puțin, cât vor, cât cred că știu, dar măcar să dea această șansă, pentru că dacă vom ridica și mai sus acel zid, că nu ne pasă, nu vrem, nu vrem să fim implicați în acest proces, atunci arena publică este alcătuită din politicienii pe care o practică, în definiție, și atunci e nevoie de un suflu nou. Eu mă opresc aici. Sper că nu am monopolizat discuția, mulțumesc, dar mi s-a părut corect să... Mulțumesc, Alex. Traversăm de multe ori etape prin care cetățenii sunt implicați mai mult sau mai puțin în funcție de crizele economice prin care trecem. Am observat că atunci când România sau zona traversează o criză mai puternică, atunci mai mulți par aplecați către politică. Și spun par pentru că eu sunt de acord cu mesajul lui Alex că tot mai mulți trebuie să ne implicăm, dar implicarea eu văd trecând de nivelul vorbelor aruncate pe rețelele de socializare sau pe alte tipuri de sisteme de comunicare, ci implicarea efectivă de la cel care nu aruncă chiștocul pe stradă până la cel care vine cu propuneri și soluții la ceea ce are nevoie urbea în care locuiește. Și să vă spun că de când sunt primarul municipiului, număram astăzi într-un statistică realizată de mine că am, pe lângă petițiile sau reclamațiile sau sesizările pe care le primesc zilnic, și acestea sunt de ordinul miilor adunate, am identificat peste 860 de soluții propuse de către cetățeni
în care în marea lor majoritate au fost și aplicate de către mine și de către echipa pe care o conduc în municipiu. Adică acei oameni, jos pălăria, felicitări, chiar dacă unele propuneri nu s-au putut aplica sau nu sunt realizabile, totuși foarte, foarte, foarte multe au fost pertinente, de la simplele bănci sau amenajări de spații verzi, până la realizarea unor proiecte de infrastructură complexe, cum sunt cele de Gravity Park, cele de infrastructură rutieră și avem în lucru alte proiecte trecute pe lista de investiții care vin direct de la cetățeni. Nu doar prin bugetarea participativă, ci direct de la cetățeni. Asta înseamnă implicare cu adevărat. Când vrei să ca urbea ta să se dezvolte, să știi că se poate realiza o propunere, să o propui și autoritatea locală să țină cont de ea și să o pună în practică sau chiar să te coopteze într-un grup de inițiativă care să rezolve problema respectivă. De exemplu, acum lărgim un grup de inițiativă făcut acum 2 ani de zile, grupul Zagen, care are în centrul atenției zona lacului Zagen și unde de-a lungul timpului am reușit să, prin acest grup de inițiativă din care fac parte autorități locale, dar și ONG-uri sau persoane din localitate care au aplicare asupra mediului înconjurător, am reușit să plantăm pomi nu doar de zilele, de lunele plantărilor, ci chiar pentru realizarea unor perdele de protecție, împreună și cu Direcția Silvică, dar și cu Asociația Lotus a Voluntarilor, am reușit să reparăm și să punem un pic de atenție față de paza, să spunem, a acestui lac și să oprim braconajul. Am reușit să facem totemul de la intrare prin care poate fi vizualizat. Chiar săptămâna trecută am avut o intervenție legată de gardul care îl înlocuiește. Am reușit să obținem finanțare pentru o pistă de biciclete care se va face acolo și acest grup s-a lărgit acum pentru că ne dorim să obținem finanțare și pentru păduri urbane. PNRR-ul ne permite acest lucru, identificând printre unele zone din municipiu, cum ar fi și vechile gropi pentru depozitarea deșeurilor, dar și zone din Zagen, unde am putea face o pădure urbană care, dacă s-ar implementa, cred că ar da o zonă frumoasă acolo. Și acum vreau să-i dau cuvântul colegului meu, Michael Gudu, deputat, care de asemenea are să ne transmită niște lucruri foarte importante. Bună ziua! Concluzia întâlnirii de la Sinaia este cea mai importantă, în sensul că vom merge pe sloganul pe care noi, Partidul Național Liberal, îl avem încă de la înființare, prin noi înșine. Cele 4 rânduri de alegeri care urmează la anul 2024 vor fi abordate într-un mod cât se poate de solid, concret și singular de către noi ca Partid Național Liberal la Tulcea. Suntem, practic, datori acestui slogan prin noi înșine și așa vom și câștiga aceste runde de alegeri. Evident că pentru a câștiga alegerile e nevoie de o echipă puternică. Nu știu alte organizații în țară cum stau, dacă și-au anunțat candidații sau nu pentru principalele funcții locale, mă refer la cea de primar de municipiu și de președinte de Consiliu Județean, însă la noi la Tulcea lucrurile sunt cât se poate de clare și delimitate. Evident, colegii în cauză vor face ei anunțul cuvenit la momentul potrivit.
eu, ca președinte al organizației municipale, am datoria să creez o echipă puternică la municipiu care să vină în sprijinul celor doi colegi care vor candida în 2024. Un prim pas l-am făcut prin cooptarea colegului Alex Filip. Pentru că e ușor să te uiți din exterior, e ușor să-ți dai cu părerea, însă dacă ești un tânăr care dorește schimbarea, e momentul să o faci activ, să te implici practic în viața politică. Poate nu ne dăm seama, dar când ieșim din casă ne lovim numai de politică. Traversăm o stradă și vedem cum arată, nu e vina străzii, e vina politicii, pentru că cel care gestionează acea stradă are o răspundere. Da? Ne uităm la un spital, nu mă refer la Tulcea aici, ne uităm la un spital cum arată. Suntem nemulțumiți de el. Iarăși, are legătură cu politica. Pentru că un factor politic decizional a luat o decizie, să zicem așa, greșită. Da? Deci, iată, toate aspectele vieții noastre sunt legate de politică. Și prin asta îi mulțumesc lui Ales că a ales să se implice într-un mod activ și că a făcut-o în Partidul Național Liberal. Mulțumesc!